Salutare, ne-am întors la noul sediu Aquatia. Astăzi vom face o mentenanță mai serioasă decât cele făcute până acum, în sensul în care vom tunde și plantele de data asta. Nu le-am tuns până acum pentru că diatomeele prezente în acvariu până de curând făceau ca și creșterea plantelor să fie un pic greoaie. Multe lucruri n-ar fi de spus, probabil vom înlocui la un moment dat anumite plante, cum este Heteradra zosterifoliea aici în față, care crește mult prea mult. A fost o plantă foarte bună pentru start, pentru că este o consumatoare mare de NO3, dar crește mult prea repede și necesită prea multă mentenanță și ne astupă zona de piatră de aici din față. 90% dintre plante au mers foarte bine. Există și câteva excepții, de exemplu Monte Carlo a pornit mai greu. Se pare totuși că acum este într-o stare bună, are vârfuri noi și proaspete și sperăm că în scurt timp se va dezvolta la fel de bine ca și celelalte. În rest, mare lucru nu aș avea de obiectat la adresa plantelor. O să ne apucăm de tuns. O să începem prin oprirea filtrului și a CO2-ului. Acesta este setul meu de mentenanță. În principiu sunt de la mai multe branduri, dar cel mai mult folosesc foarfeca No Name, datorită faptului că este foarte ușoară și mică și ușor de mânuit. Alternatera Reiniki Mini este una dintre plantele pe care n-am folosit-o niciodată acasă. Arată foarte interesant, dar mă deranjează un pic faptul că pot să fac doar tufe compacte, ca să zic așa. Nu pot să o amestec cu, sau cel puțin mie mi se pare că nu pot să o amestec cu altceva. La fel, Liaopsis n-am folosit niciodată acasă, dar îmi place aspectul ei natural. O să tundem frunzele vechi, care nu arată foarte bine, au ceva urme de alge. Să-i dăm voie să se reîmprospăteze. Frunze noi și mult mai curate, deja a plecat în amestec cu Monte Carlo. Avem aici o varietate de Potamogeton, una dintre plantele mele preferate, pentru că dă un aspect natural acvariului, sălbatic. Pare că partea de jos a plantei nu arată foarte bine, așa că o să păstrăm doar vârfurile, care deja au prins o culoare roșiatică. Încă nu este momentul să dau forma finală rotarelor din spate. Pentru început vom încerca să le tundem câțiva centimetri deasupra soilului, astfel ele se vor ramifica. Data viitoare le vom tunde câțiva centimetri mai sus și astfel vom avea o singură bază și mult mai multe vârfuri. Având o singură bază, fără să replantăm vârfurile pe care le vom tunde, ne asigurăm că avem o circulație mult mai bună a apei la baza tufei. Am sortat câteva fire de Rotala rotundifolia pentru că avem aici un spațiu gol. Probabil planta care a fost acolo s-a topit sau a fost umbrită de piatră. Ca să nu creadă nimeni că toate lucrurile merg perfect, avem totuși o plantă care nu prea s-a mișcat și nu știu dacă se va adapta vreun pic. E vorba de Rotala Pearl. O să tundem un pic gazonul. De fiecare dată când tundem gazonul, se va îndesi mai tare și eu prefer să-l țin într-un covor cât mai subțire, pentru că dacă îl lăsăm stratul foarte gros, se va îngălbeni pe dedesubt, va muri și se va desprinde de sol. Avem aici câteva frunze care nu arată foarte bine, le vom elimina. Sper să nu le tai și pe astea sănătoase. Urmează să adunăm resturile de plante de la suprafața apei. O să sifonăm puțin nisipul din fața aici, avem câteva zone cu o circulație mai slabă. Apoi vom curăța geamurile și schimbăm apa. În principal am dat o formă tufelor de plante
Per total sunt mulțumit de evoluția acvariului și abia aștept să-l văd peste câteva zile, în momentul în care plantele tuns se vor da alăstari noi. Va arăta mult mai fresh.